Seara am venit aici. Bună seara, domnișoară. Bună seara. Cum vă numiți? Muciosu. Muciosu. Și pe tine cum te cheamă? Tataie. Și pe tine? Parcur. Încântat de cunoștință. Rude aveți? Nu, domnișoară. Nu? Sunteți singur? Da. Avem și domniță. Și cu ce vă descurcați aici? Domnișoară, mergem până la containere, mai cerșim, mai și dansăm, facem spectacole. Mult, tot ce ne mai dă pe minte. Și vă place aici în Italia? Ei, dacă nu i-ar plăcea, n-am stat. Vă că aveți ceas de firmă, cămașă? Da, costă mulți bani, 2500 am dat pe ea. Frumos. Da, e ultimul tip. Ultimul tip și cămașa? Vă că e de la Armani? Da, cămașa o dat o babă acum 3-4 zile. E frumoasă. Da. Și bluza de dedesubt, vă că e tot de firmă e. Da, asta e de la Gucci. E frumoasă. Blugi aveți, șlapi aveți. Da, ăștia sunt la Muci. De la Muci. Frumos. Da. Și fesul ăla de la cine mai e? Asta? Asta e diesel. E diesel, e frumos. Da. Și în rest, ce mai faci tu aici în Italia? Cam toată ziua pe acasă, mai ridic de fiare, să-mi treacă timpul, dorurile, necazurile, mai ascult câte o muzică. Și prieteni aveți? Am avut o babă. Și cu ce se descurca baba aia? Baba era în vacanță. Era în vacanță? Da. Și cum de s-a uitat la tine baba aia? Păi dacă stai să te gândești un pic, dacă tu te uiți la cum mă îmbrăca și la ce am pe mine, i-ar fi fost urât să nu se uite la mine. Da, și când te-a întrebat să ieșiți la un suc, cine a plătit, tu sau ea? Ei, acum, ea a plătit. E bine, și ai iubit baba aia? Ai iubit-o pe babă? Da, cel mai mult. Și acum te-a părăsit? Da, a plecat în vacanță. Bine. Și tu ce știi să faci? Să cânt, eu sunt muzicant. Ești muzicant? Da. Și de unde ești din România? Față în spate cu cimitirul, imediat cum treci podul mare. Da? Și unde vine asta? Nici eu nu știu. Nici tu nu știi. Dar frați ai, surori Da. ai? Și cum se cheamă? Nu știu. Și nu vrei să-i saluți? Ba da, Salută-i. să ducă drecu. E frumos. Și părinții tăi? Au murit. Dumnezeu să ierte. Așa cum zici tu. Da. Și în rest, ce muncești tu? La gobele. La cubele. Și ce găsești tu în cubele așa interesant? Găini moarte, câini aruncați, fasole stricată, Și- conserve și de asta. Și presupun că le și mănânci. Păi da, de ce m-ar fi rușine? Dar am văzut pe aici, la intrare, când am intrat, am văzut niște conserve de câini, dar câini nu am văzut. Păi da, eu ce? Sunt doamnele. Ești câine? Păi n-ai vrea să fiu pitbull. Nu știu ce să zic. Și îți place mâncarea de câini? Îmi place, doamne, că dacă nu m-ar place, n-aș mânca și dacă asta e viața, n-am ce face. Uite, am găsit și un telefon. Poți să ni-l arăți? Da, doamne. E frumos, e de pe timpul lui Ceaușescu ăsta. Nu, doamne, ăsta e Nokia Lumea 2018, să moară tata sau să mă vezi mort. E frumos. Și ziceai că părinții sunt morți. Da. Și te-au abandonat de mic, presupun. Da, să moară tata dacă te vii. Dar e mort deja, ce să mai moră odată? E mort că zici tu. Dar n-am spus eu, tu ai spus. Păi da, doamne, e mort. Pentru mine e mort. Să Bine, moară tata dacă te vii. bine. Și în rest, ce mai poți să ne spui despre tine? Ce să spun, am o viață amorâtă. Și cu colegii de cameră te înțelegi bine? Da, doamne, dar am pe un băiat Mucea. Mă bate mereu. Ele, nu? El. Ăsta mă cam bate. Și de ce îl bați? Păi, bineînțeles, nu se spală cu picioare, miroase foarte urât. Dar văd că nu poartă papuci. Nu, domnișoare, că dacă mai poartă și păpuși, nu putem să dormi noaptea. Ah, și presupun că tu le ții cont celorlalți, nu? Da, eu sunt omul mai
curățat un pic. Se vede. Îți mai pleca de friță mai alea. Și chirie aici la unde stați plătiți? Da, plătim. Cu ce plătiți? Cu apa. Cu ce plătiți? Cu banii ce mai cerșim, mai dă vecinii. Frumos. Și tu? Ce știi să faci? Deci stați să vă explic. Eu mă duc la lume și le arăt parcurs, că știu să fac parcurs. Știi să faci parcurs? Da. Și ne arăți și nouă. Acum nu pot să fac. Ai nevoie de muzică? Da, de muzică, ca să dansăm toți. Așa, să dansăm toți, că așa e frumos. Să dansați toți, că așa e frumos? Da, așa e. Bine, o să aștept puțin mai încolo, o să văd și eu. O să vă pun eu muzică, dacă dumneavoastră nu aveți. Și tu, ce ne mai poți spune? Eu ce să vă spun, mai nimic, viața mea e foarte amară. E amară? De ce? Stau rău cu babele astea. Babele astea, da, văd că babele astea sunt cam necăjite, dacă le dai una ca de jos. Da. Da. Și în rest, părinții dumneavoastră unde sunt? Și în Germania. În Germania? Da. Și mai țineți legătura? Nu mai țin că nu am circulat. Nu ai circular? Nu. Ce e ăla? A? Ce e ăla circular? Telefon. Telefon. Da, dar eu zic circular, că na. Că nu ai? Nu am mai văzut de, eu știu, de vreo 15-20 de ani. Dar câți ani ai? Eu? Așa după mata. Vreo 30 ai? Cam bat până în 44. Au, dar păreți cam tinerel. Păreți tinerel? Da, păi hainele astea mă scoate foarte mult în evidență. Și tu cu cine vorbești la telefon? Cu tata. Parcă ziceai că e mort. Păi tata nu, dar dacă m-a sunat, nu trebuia să-i răspund. V-a sunat din mormânt sau cum? Da, să mă vezi mort dacă te vezi. Și tu vrei să mă să ajungi lângă el? Nu, doamne, dar să mă vezi mort, păi eu mă jur. Bine, hai că te las să vorbești. Așa. Și tu ce mai poți să spui parcurs? Ce să mai spun, cam nimica. Tu toată ziua ce faci? Mergi la școală sau stai acasă? Ce să fac? Stau pe acasă, fac sport. E vagabond, domnișoară. E vagabond? Vagabond mare. Da. Înseamnă că minte? Da, s-a dărănit. Da? S-a dărănit mare, e vagabond. Și altceva ce puteți să ne arătați? Un dans frumos, dacă se poate. Vreți să vă pun și o melodie? Dacă aveți. Stați bine. Să vorbeți Auzi, cu doamne. telefon. Eu știu să cânt, că ultima dată am cântat la un botez și am murit copilul. Ia cântă să vedem și după aia vă bag o melodie să dansați. Păi dacă ai muzica aia cu Dani Prințul Banatului, nu știu ce a fost ăla, îmi place, dansa. O am, dar vreau să-mi cânti tu prima, înainte nu să știu. spun. Păi ziceai că vrei melodia aia și ai zis că știi să cânti. Păi da, doamne, dar eu știu să cânt la telefon. La cânti la telefon. Păi dai telefonul la ureche. Păi spre tata că- a murit, nu-mi răspunde, îl sunt 2 ori. Bine. Vreți să vă pun o melodie să dansați? Da, domnișoară. Bine. Stați așa. Haideți, băieți. Vă rog frumos să filmați prima și vila mea, știți? Spatele meu sunt de dormit. Doamne, cum se mișcă, aduceți o pușcă. Ăsta e pisă, bunăciunea asta. Mamă, ce dasări, strugătoare. Mai am răbdare, cred că s-ar pe ea. Să mișcă bine, eu. Ceva nu vezi decât în clipuri străine. Tac, tac, ade bănicile. Cred că aș face part dacă ar dansa pe mine. Mereu elegantă, mereu răsfățată. Ultimată cu bile să stea. Să ai cont în bancă, mașină din viața adevărată să-i faci cum vrea ea. Mereu elegantă, mereu răsfățată. Dă să vă mai în spate. Se fac cadou numai din. Este te-a închisă bună până asta. Mama, ce dansare, e din strugătă. Una până fază.
Ultima, dă-te de aici.